Dar așa rău a plouat. O fi plouat, dar și de pe munți se topește zăpada și... A fost mai mare? Da, a fost până după stâlp, aproape de cabana asta. Am înțeles că și pe Giurgiova acolo, da, ieșit, da, pe lungi. Da, da. Și oamenii ăștia ce mai, dacă acum au avut semăna ceva, s-a dus tot. Păi, și se lipași. Așa-i de la Dumnezeu lăsat. Și se lipași. Salut! Bună ziua! Așa de tare a plouat? Da. Numai un pic așa ca să stau, nu stau lumină. Dar am înțeles că s-a topit zăpada și de pe munte și... Nu, a plouat ieri toată ziua și azi noapte, toată noaptea. Și zăpada. Ploaie torențială. Da, da, da. Văzut că a ieșit pe terenuri, pe lungi. Pe lungi, acolo sus a ieșit pe lungi, pe acolo. Pe aici așa s-a îmbinat cu celălalt car, așa, amândouă. Mulțumesc frumos, sănătate! Stai în mijloc. Așa rău a plouat. Așa de rău a plouat. Foarte puternic. S-a făcut ieșit calea așa de numai. Spuneți-mi, așa de rău a plouat? Rău. Toată noaptea. Toată noaptea și ieri, toată ziua. Rău. Rău. Prea multe ploaie. De câtva timp nu mai fost așa de rău ca acum. Nu mai pot, dar nu pot. Dar e destul. E destul. Acum au inundat și lungile și... Zăpadă nu e. Da, ploaie am avut. Berșul. În casă, în gospodării n-ai intrat? Nu. Din fericire, da. Din fericire. Am un locaș care trece prin spatele casei, dăm... Păcate, n-a scăpat fără. Anul ăsta. L-am avut înainte. Așa de lui a dat ploaia. Da, toată noaptea a plouat. Toată noaptea. Dar prâul ăsta de obicei poți să-l sari dacă așa. Și acum s-a făcut. Adică? Vine și de la Giluc. Vine de sus apa. Vine două api. Vine și adângâlici. Cred că tot aici. Se regoarte tot aici, adângâlici. Anina, Anina. Da, aia care vine din Gârliște, pe acolo. Da, vine prin Gârliște, de la Adina vine. Atunci vine Girugul, tot aici în calea și se bată și Girugul. Asta e rău mare. Cam așa. Bine că nu au intrat la oameni în case. În partea aia altă la boc și au intrat peste ei. Acolo mai mult. Faci mai tare. Dar aici, da, pe calea. Mulțumim frumos, sănătate! Metal, pe tine, metal.